Canidele, familie de mamifere carnivore, sunt unele dintre cele mai inteligente animale de pe planetă, care respectă o anumită ierarhie. Canidele locuiesc pe toate continentele în afară de Antarctida. În mare parte sunt niște prădători rapizi și neînfricați, mulți dintre care vânează în haită. Unor specii nu le e frică de om, iar câinele a devenit primul animal domesticit de oameni. În acest episod vom urmări cum vânează canidele, așa că așezați-vă cât mai comod, puneți un like și să începem! Când este vorba despre prădătorii familiei canide, mulți își amintesc imediat despre lupi. Lupii sunt cei mai mari reprezentanți ai acestei familii. Lupii arctici au observat un iepure și au început să-l vâneze, dar iepurele se ridică pe picioarele din spate și se întinde ca să vadă mai bine. Astfel a observat pericolul, începe urmărirea. Doi lupi aleargă la distanță unul față de celălalt, ca în caz că iepurele face o manevră într-o parte să nu scape de ei. În curând, distanța s-a scurtat și prada e foarte aproape de lup. Într-un moment dat, aceasta deschide gura și încearcă să prindă iepurele. Asta însă nu-i reușește prădătorului. Victima se întoarce rapid și accelerează la maxim. Asta și-l salvează de moarte. Peste ceva timp, aceiași lup, dar deja în patru, vânează alt iepure. Și de data asta, norocul e de partea lor. Această haită de lupi a decis că astăzi vânează un bizon. Prădătorii au început să se apropie de turma lor, ierbivorele nu reacționau nicicum. Probabil că credeau că numărul lor mare îi va ajuta. Iată că lupii înconjoară turma și încep încet să atace. De la început bizonii ripostează, dar apoi toată turma a început să fugă. Asta și-au vrut lupii. Cel mai tânăr taur rămâne în spate și este atacat. Lupilor le rămâne doar să-l doboare la pământ. Cu asta i-a ajutat un alt bizon care a vrut să atace prădătorii, dar l-a dat jos pe tovarășul său. Animalele mari cu coarne formează baza dietei lupilor. Aici, o haită de lupi vânează un cerb. Vânătoarea în grup e întotdeauna mai ușoară și efectivă. Unii ajung din urmă prada primind lovituri de copite, alții pot să o doboare la pământ în acest timp. Cerbul destul de mult timp a fugit de prădători, dar iată că mai mulți lupi deodată și-au înfipt colții în picioarele din spate, l-au oprit și l-au pus la pământ. O turmă mare de oi sălbatice pășteau pe un deal. Aceste animale aleargă rapid, dar zăpada le împiedică. Când apare lupul singuratic, toată turma începe să fugă. Urmărirea a durat nu mai mult de 2 minute. Lupul a tăiat rapid distanța și a apucat una dintre oile care fugeau. Prădătorul a observat o turmă mare de căprioare, care s-au aruncat la fugă. Ele știu că întâlnirile, chiar și cu un singur lup, nu aduce nimic bun. De la început, prădătorul nu a reușit să prindă nicio căprioară, dar în curând își înfipge colții în piciorul din spate a unui cerb și îl oprește. Soarta acestui ierbivor a fost decisă. Acesta este câinele Dingo, e un câine resălbăticit ce trăiește în Australia. Cândva au fost animale domestice, dar au devenit sălbatice și au început să se înmulțească. Astfel, pe continent a apărut un prădător nou. Dingo vânează în haită, pot ataca animale precum bivolii. Important e să doboare bivolul la pământ, dar este o sarcină dificilă. Uneori câinii reușesc să pună colții pe aceste ungulate, dar uneori nu. De asemenea, Dingo vânează animale mai mici, precum iepuri, diversi arici și porci spinoși. Atacă varanii și unele animale domestice. Acești câini pot vâna și în singurătate uneori. Acest Dingo încearcă să prindă un mistreț. Unui adult nu i-ar face față, dar unui pui mai ușor. Iată că prinde victima de picior, dar ea scapă și fuge. Apoi însă îl ajunge a doua oară și nu îl mai lasă să scape.
Acest reprezentant al canidelor, vulpea, un prădător viclean și descurcăreț. Aici vulpea a observat un gofer care se ascunde în vizuina. Prădătoarea a încremenit și aștepta momentul potrivit pentru atac. Iată că acesta a venit. Face o săritură și goferul nimerește în colții ei. Această tactică este foarte comună la vulpi. Observând un rozător mic, roșcata îngheață și în momentul potrivit se scufundă în gaură cu botișorul întins. De obicei, prada nu are timp să reacționeze la asta și se transformă în gustare. Veverițele. Ele la fel deseori devin victime ale roșcatei. Această veveriță se bucură de o gustare, lăsată de om într-o hrănitoare specială. Ea nici nu bănuiește că în acest moment o urmăresc doi ochi vicleni. Atacul fulgerător are loc și literalmente în ultimul moment, când rozătoarea era deja în tufișuri, vulpea o prinde. E foarte interesant să urmărești vânătoarea vulpii asupra șoarecilor iarna. Când soarele încălzește pe la sfârșit de iarnă, rozătoarele se trezesc și încep să umble prin zăpadă. Vulpea aude acest foșnet abia perceptibil. Ea se oprește și ascultă atent. Peste câteva secunde face un salt, scufundându-se în zăpadă. La suprafață rămâne doar coada ei. Deseori, așa salturi se soldează cu succes. Oamenii au filmat de pe fereastra casei lor cum vulpea vâna în curtea lor. Roșcata a auzit o cârtiță care se deplasa sub pământ. De ce să nu încerce să o prindă? Vulpea face câteva salturi, dar nu e atât de ușor să ajungi la cârtiță. Cu ajutorul labelor sale, sapă pământul și până la urmă ajunge la locuitorul subteran. Veverița s-a băgat înăuntru pentru a mânca, dar n-avea idee că se bagă într-o capcană mortală. În apropiere rătăcea o vulpe care a observat-o. Un moment și rozătoarea e în colții ei. Acest video a fost filmat în Toronto, Canada. Oamenii au pornit camera când au văzut o vulpe care alerga pe lângă tufișuri și care parcă a simțit ceva. S-a dovedit că acolo se ascundea un iepure. Prădătoarea sărea prin tufișuri, gonind animalul în aer liber. Până la urmă a reușit. O urmărire scurtă și iepurele e prins. Uimitor e faptul că totul s-a întâmplat în oraș, în fața oamenilor, și vulpii nu era frică de ei. Să începem cu reprezentanții de pe cel mai fierbinte continent african, câinii sălbatici africani. Corpul lor este ușor, au niște membre lungi și puternice, urechi mari plasate înalt, oferind capului forma atât de recunoscută. Sunt niște alergători excelenți. Pot dezvolta pe distanțe lungi viteza de până la 55 de km la oră. Antilopa gnu este un animal foarte mare și puternic, care este mult mai mare decât câinele. Dar atunci când prădătorii apar, erbivorii fug imediat. Antilopele aleargă rapid, dar și câinii sălbatici se deosebesc prin rezistență. Dacă antilopa se va opri, totul se va termina pentru ea. Iată cum prădătorii o apucă de picioare și animalul se oprește, transformându-se în hrana lor. O modalitate bună de a scăpa de câinii sălbatici este să te bagi în apă. Așa și-au făcut aceste animale, iar datorită acestui fapt au rămas în viață. Aceste ungulate au scăpat de moarte urcând pe o stâncă. Câinii nu pot să le alunge nici de jos, nici de sus. Le rămâne să aștepte până prădătorii se vor plictisi și vor pleca. Câinii au dat de această antilopă din întâmplare, ea decide să se protejeze cu coarnele. Totul însă e inutil. De la acești prădători poți doar să fugi. Au avantaj în număr, așa că deja peste câteva minute antilopa cade la pământ. Câinii sălbatici africani atacă chiar și așa animale mari precum bivolii. E greu să dobori la pământ un individ matur, dar un vițel floare la ureche. Asta și face haita. Prădătorii l-au observat și s-au axat pe el. Micuțul a rămas în urma turmei rapid și a devenit gustarea lor. Chiar și atunci când mama i-a venit în ajutor, nu s-a schimbat nimic. Ea nu a putut să-și salveze puiul. Mai mult decât atât, aproape că singură nu a devenit pradă.
Și aici la fel, cine se ascunde aici? Pentru un iepure e prea înalt. După cum s-a dovedit, era un mistreț, o masă perfectă pentru acești câini. Acești câini au simțit pe cineva sub pământ și au început să sape. După cum s-a dovedit, acolo se ascundea un iepure pe care nu l-au lăsat să plece. Hei prieteni, cam atât pentru astăzi. Scrieți-ne în comentarii dacă v-a plăcut acest episod. De asemenea, abonați-vă la canalul nostru, apăsați clopoțelul pentru a nu rata noile episoade și puneți un like. Pe curând!